Ce zi călduroasă! Nu mai pot! Mă bate soarele în ochi și am blenocul ăsta. Să vedem dacă nu e vreo pisicuță. Hai să vedem. Ia-tu și pe asta, că vrea să mă mângâie. Lasă-mă! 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 Ce vrea să-mi facă? Vrea să mă omoare sau ce vrea? Dacă aș trăi pe lună, cred că aș scăpa în primul rând de bolunda asta care mă mângâie. Ia, nu că mângâie bine. Ce bine. Vai. Hai să luăm un tur de alergare. Ui, alerg. Și mingiuca mea trebuie să alerge. Hai să mergem. Am obosit. Trebuie să stau să mă joc. Ce bine e. Hai să stăm jos. Stai, nu-mi lua mingea. Nu, dă-mi-o. Că de nu te omor. S-a întors iubirea mea. Vai de mine. Trebuie să stau. Nu iar. Nu te mai las de data asta. Ce? Unde-i mingea? Unde? Ui! Oare a venit? A venit? Nu a venit. Jimmy, ce vrea să fac asta?